Dragii moșului, veți asculta acum povestea lui Cași. A fost odată, ca și niciodată, o țară populată de păsări. Într-o seară, la o emisiune de televiziune moderată de o potârniche, fu invitat un canar. La un moment dat, potârnichea îl întrebă: „Dumneavoastră, ca canar, ce părere aveți despre situația din țară?” Canarul, sesizând cacofonia, răspunse: „Eu, ca și canar, cred că nu e bună.” Din acea seară, dragii moșului, aproape toate păsările îl iubiră pe Cași. Și acum, cântecul, pentru că este o poveste cu cântec. Multă lume îl iubește pe Mărisc, multă lume îl iubește pe Am decât, dar și mai și. Lumea îl iubește pe Cași. Multă lume îl iubește pe Se merită. Multă lume îl iubește pe Enorm de mult, dar și mai și. Da. Lumea îl iubește pe Cași. Cași, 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 Cași. Lumea îl iubește pe Cași. Multă lume îl iubește pe De preferabil. Multă lume îl iubește pe Nici într-un caz, dar și mai și. Lumea îl iubește pe Cași. Multă lume îl iubește pe Mai serviți. Multă lume îl iubește pe 18 sau 18, dar și mai și. Lumea îl iubește pe Cași. Da. Cași, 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 Cași. Lumea îl iubește pe Cași. Dar mai sunt câte unii cu idei ciudate, ci că să zicem în loc de Cași, în calitate de. Deși nu sună atât de bine ca Cași. Ca Cași, ca Cași, ca Cași, ca Cași, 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 Cași. Lumea îl iubește pe Cași. O, da, lumea îl iubește pe Cași.